Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie! Astăzi am onoarea să vă fac o prăjitură și mai bună. Nu știu dacă o știți, dacă nu, vă arăt pas cu pas fiecare procedeu. Urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru modul de preparare și o execuție perfectă. Pentru început am nevoie de o foaie de doboș pe care o voi tăia în două bucăți egale. Și aici am 3 gălbenușuri de ou, peste care am pus sare. Am amestecat sarea cu gălbenușurile. Dumneavoastră spuneți de unde mă urmăriți. Vă pup cu mare drag, egal de unde sunteți și indiferent cum v-ar chema. Vă pup pe toți în egală măsură. Peste aceste gălbenușuri o să pun zahăr. Zahăr între 50-60 până la 100 de grame. Puneți după gust. Și voi bate foarte bine cu mixerul aceste gălbenușuri cu zahărul în ploaie. La viteză mică, până fac o spumă groasă. După cum vedeți, gălbenușurile mele sunt groase. A venit momentul să adaug un pliculeț de zahăr vanilat. Voi amesteca puțin. Am amestecat foarte, foarte bine și zahărul vanilat. Acum voi adăuga 2 linguri de apă. 2 linguri mai micuțe, nu foarte mari. Aici am 2 linguri de ulei, 2 linguri de lapte. Punem și pe ele peste gălbenușuri. Uleiul, laptele, apa. Câte 2 linguri din fiecare. Voi face cu mixerul până le omogenizez. La viteză mică. Așa, am amestecat bine. Aici am o linguriță de bicarbonat de sodiu, unde voi pune o lingură mare de zeamă de lămâie. Voi amesteca și voi turna peste gălbenușuri. Voi face puțin cu mixerul până omogenizez bicarbonatul. Până pregătesc eu acest blat, încingem cuptorul 180 de grade Celsius, temperatură sus și jos. Acum cu o sită voi cerne făină. 60 de grame de făină. Deci am pus 60 de zahăr, 60 de făină. Dacă vreți mai mult zahăr, faceți dulce, cum doriți. Este suficient la 3 gălbenușuri. Cern făina, pe care o voi incorpora foarte bine cu mișcări legere, până când le amestec bine, bine. Până când amestec eu aici, dumneavoastră, abonați-vă dacă vă plac rețetele mele, rețete culinare cu Miha pe YouTube și cine dorește, Instagram, TikTok și pe comunitatea mea de pe Facebook, comunitateamica.de. Cine dorește este gratuit și aveți rețete una și una mai bună ca cealaltă. Mulțumesc frumos pentru sprijin. Amestec bine, bine acum. Și o să avem o prăjitură pentru cele mai sofisticate gusturi, zic eu. Pentru cei mai pretențioși. Este senzațională această prăjitură olandeză. Încercați cu mare încredere. Așa arată compoziția mea, trebuie să vă arăt. Așa trebuie să fie, nu mai groasă, nu mai subțire. O compoziție pentru voi de doboș. Am tapetat o hârtie de copt. Am uns-o, bineînțeles. Iar acum voi turna toată această compoziție în tavă. Voi nivela puțin pe toată suprafața. Așa arată foaia mea de doboș. O pun la copt și revin imediat și cu partea a doua rețete. Nu suntem gata. Rămâneți aproape. Dragi prieteni, până se coace blatul meu pentru doboș, foaia aceea, aici am 7 albușuri peste care voi pune un praf de sare și voi amesteca punând zahăr în ploaie. Între 80 și 120 de grame de zahăr. Puneți după gust. Și bat o bezea tare. Deci am obținut o bezea foarte tare, după cum vedeți.
Dragii mei, foaia mea este gata, așa arată. Foaia mea de doboș. O voi scoate pe masă, o răstorn pe masă și o să scot hârtia. Este perfectă, absolut perfectă, după cum se poate vedea. Este o foaie excelentă pentru doboș. Așa arată foaia mea de doboș, moale și perfectă. O voi lăsa să se răcească absolut complet la temperatura camerei. Aici am o tavă, 29 pe 19, puțin unsă și foarte puțin tapetată cu făină. Peste această bezea voi cerne făină. Pun făina peste bezea. Voi amesteca foarte finuț pentru a păstra bezeaua așa cum este densă. Cuptorul din nou încins la 180 de grade Celsius. Peste o să pun o lingură de esență de rom. După ce am încorporat bine esența, urmează 100 de grame de alune măcinate mai grosier, nu foarte mărunte. Pun alunele aici, 120 de grame de rahat colorat. Pun și pe el tot aici, 100 de grame de ciocolată din aceasta picături, dacă nu, puneți ciocolată amară tăiată mărunt. 30 de grame de stafide pe care nu le-am înmuiat în rom, le-am lăsat așa. Și mai avem nevoie de 70 de grame de prune uscate, pe care le-am dat puțin prin făină. Deci avem așa prune. Voi pune și prunele aici și le voi amesteca foarte, foarte bine. Le încorporez toate în această bezea. Am amestecat foarte bine și voi turna această compoziție în tava mea tapetată. Voi pune totul aici. Pentru iubitorii de frumos, gustos, aspectos și delicios, sunteți invitați să încercați rețeta mea de astăzi. Prăjitură olandeză. Nivelez frumos și dau la copt. După care urmează o cremă la fel de gustoasă. Așa arată bezeaua mea de astăzi. Acum o pun la cuptor și revin imediat și cu crema fiartă. Dragii mei, blatul meu s-a copt, a stat 30 de minute la cuptor la 180 de grade Celsius, l-am tăiat în două bucăți. Nu am mai arătat cum îl tai, pentru că cred că toată lumea știe să tai un blat în două părți egale. Așa arată blatul meu, cu toate celelalte ingrediente împreună. Se văd foarte frumos și bucățile de ciocolată, îl voi pune deoparte și voi continua prin a face crema mea pe abur. Într-o oală am pus puțină apă să nu ajungă fundul vasului în apă. Voi pune 7 gălbenușuri, peste care, după cum se vede, aceeași culoare frumoasă, am pus sare, voi amesteca și uitați ce frumoasă culoare au, fără colorant, deci de la sarea aceea se face așa frumos. Acum pun pe foc 7 gălbenușuri, unde adaug o esență de vanilie, direct. Și o să pun și zahărul și voi amesteca până când fac o cremă densă și groasă și puțin lipicioasă. Trebuie să amestec până fac crema aceea care o vreau eu. Amestecăm circa 10 minute, nu mai puțin. Facem puțin sport. Focul trebuie să fie la mediu, să nu clocotească foarte mult apa. Dragii mei, crema mea este gata, arată extraordinar de bine. Să iau cu atenție să nu mă ard. Arde foarte tare această oală. Oprim focul și uitați aici cum trebuie să arate. Este foarte caldă, dar trebuie să vă arăt. Așa trebuie să arate crema. Foarte groasă și lipicioasă. Acum o voi lăsa să se răcească la temperatura camerei. Dragii mei, crema mea s-a răcit, așa arată. Vedeți ce culoare frumoasă are, fără colorant. Acum bat 200 de grame de unt la temperatura camerei, îl fac spumă, fără zahăr. Am amestecat bine, bine untul
Voi aduna puțin în mijloc. Acum amestec și crema. Tot așa. Doar să omogenizez puțin crema asta. Acum adaug din unt în cremă până încorporez tot untul. La viteză mică, bineînțeles. Mai adaug unt și tot așa până îl termin pe tot. Am adăugat tot untul, omogenizez, amestec, adun puțin marginile și o să mai mixez încă puțin. Și este gata imediat. Până bat eu cu această cremă, dumneavoastră apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu tot ceea ce postează Miha la ea în bucătărie. Mulțumesc frumos pentru susținere! Am amestecat foarte bine crema mea, iar acum la sfârșit o să pun lapte condensat neîndulcit. Se găsește în orice magazin. O să pun câteva linguri de lapte condensat. Cam 200 de mililitri de lapte condensat. Și voi amesteca în continuare. Și avem o cremă de mare gală. Încercați rețeta mea cu mare încredere. Este extraordinar de bună. Cremă fiartă cu lapte condensat. Dacă ați mai auzit, o rețetă nouă pentru dumneavoastră astăzi. Acum voi aduna puțin marginile. Dragilor, acum chiar că sunt gata cu crema mea. Cremă fiartă și lapte condensat. Deci, încercați. Acum o să umplu prăjitura mea. Și pentru început avem nevoie de aceste excelente foi de doboș. După cum vedeți, sunt extraordinar de elastice. Și o să pun prima foaie de desubt, o foaie de doboș. Deci aceasta este foaie de doboș, da? Care se face extrem de repede și de ușor. Peste această foaie o să împart crema în 3 părți egale. Încerc să le fac egale cât de cât. Da, pentru că este foarte, foarte important să repartizăm așa cum trebuie. Și o să pun 2 linguri de cremă pe prima foaie de doboș. Și voi nivela foarte bine. Trebuie să punem uniform pe toată suprafața și să nivelăm. Peste această foaie voi pune un blat din albuș. Și urmează din nou cremă. O să pun iar o parte de cremă pe toată suprafața și voi nivela foarte bine, în mod egal. Acum vin cu cel de al doilea blat, jumătatea cealaltă de blat și o voi întoarce cu tăietura în jos. Și pun peste celălalt. De data aceasta o să apăs puțin. Nu prea tare, doar cât să se sudeze. Și continui să pun și restul de cremă, absolut toată. Uitați aici ce culoare minunată are această cremă. Și cât este de pufoasă și de perfectă. Am așezat toată crema, iar acum voi nivela peste tot. Am nivelat foarte bine prăjitura și acum vin cu ultima foaie pe care o să o pun deasupra, care foarte puțin s-a rupt, dar nu este nicio problemă. S-a desfăcut puțin aici, dar nu are nimica. Apăs foarte, foarte încet și asta este tot. Așa arată minunata mea prăjitură olandeză. Acum o să iau partea de sus, această coajă subțire, pentru că nu am nevoie de ea.
O dau deoparte. Pentru a pune o glazură. Deci acum vă arăt cum arată fără. Vedeți? Așa trebuie să arate culoarea aceasta galbenă. Acum o să topesc 100 de grame de ciocolată albă cu 2 lingurițe de ulei la microunde și o să pun peste prăjitura mea. Am topit foarte bine ciocolata albă. Peste această ciocolată albă o să pun câteva lingurițe de fistic măcinat. Eu pun așa la ochi. 2, 3. 3 lingurițe pun eu, necântărite, nu nimic. Așa la ochi punem, facem totul după pricepere și amestec foarte, foarte bine fisticul cu ciocolata albă și voi turna peste prăjitura mea. Și o să stea la frigider câteva ore bune, până când pot să o tai să vă arăt și rezultatul final. Torn peste și nivelez foarte bine peste tot. Acum să vă arăt cum arată și cu ciocolata deasupra. Așa arată cu ciocolata și cu fisticul. Acum voi presăra fistic deasupra peste această ciocolată ca și decor de final. Pe toată suprafața. Aceasta este minunata mea prăjitură olandeză de astăzi. O capodoperă, într-adevăr, greu de refuzat, de cei mai buni și cei mai pofticioși și cei mai pretențioși dintre toți gurmanzii. Aceasta este prăjitura mea olandeză de astăzi. Acum merge la frigider și o să revin și cu secțiune să vedeți despre ce este vorba. Rămâneți aproape și ne vedem în curând. Vă pup! Dragilor, bine v-am găsit! Aceasta este prăjitura mea olandeză. A stat peste noapte la frigider. Și nu are nevoie de nicio prezentare. Prezența ei încântătoare spune totul despre ea. Uitați aici, prăjitura olandeză. Dacă aveți gusturile mele, puteți încerca această minune. Este totul la superlativ. Gustul, aspectul, eleganța și nu mai vorbesc de aspect. Uitați aici. Deci este obligatoriu această foaie, 2 foi de doboș. Este obligatoriu la această rețetă olandeză. Plus blatul acesta tăiat în 2, de cremă nu mai vorbesc, este cea mai bună. Se taie foarte frumos și este excelentă. Deci nu am niciun comentariu. Încântătoare. Mulțumesc foarte mult că ați stat cu mine până la finalul acestei rețete, prăjitura olandeză. Și dacă aveți gusturile mele, probați această rețetă a mea nouă pe pagina mea de YouTube, Rețete Culinare cu Miha. Până la un nou video, apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu un nou video, cu ceva și mai bun. Și eu vă spun la revedere, toate cele bune. V-am pupat!